În videoclip sunt eu, sora mea, fratele meu, fetițele noastre, a mea și a surorii mele. Iar piesa este cântată de mine, de sora mea și fratele meu. Iar ideea a fost a mea, a venit punându-mi întrebarea ce-i pot oferi eu mamei mele în semn de mulțumire pentru tot ceea ce a făcut ea pentru noi. Și atunci, clar că niciun lucru material n-ar fi compensat munca ei și tot ce a făcut pentru noi. Și am ajuns la concluzia că cel mai bun cadou ar fi ceva ce să rămână și peste ani, cum ar fi o piesă. Și nu știu cum s-a întâmplat, dar pentru prima dată în viața mea am reușit să scriu o piesă singurică. Felicit! Mulțumesc! Și apoi a trebuit să-i mobilizez pe frații mei, astfel încât luni am făcut piesa, marți am filmat videoclipul și miercuri am lansat. Pentru cei care fac muzică și știu care e tot procesul, e ceva horror, adică e aproape imposibil, dar iată că ne-am mobilizat și au ieșit lucrurile perfect. A bănuit ceva că îi se pregătește? N-a bănuit nimic, pentru că ea a fost plecată în Dubai, tatăl meu a făcut surpriza de ziua ei și au plecat împreună în Dubai și așa că am avut timp destul să plecăm de acasă și să nu ne vadă. Și ba chiar ne-a fost de folos faptul că nu ne-a sunat, pentru că fiind la studio, tata l-a sunat pe Adi de vreo 3 ori consecutiv, ceea ce nu prea se întâmplă. Zici că simțea, știi, dar ce faci, dar unde ești, dar nu știu, și era pe cameră, îl suna pe cameră și noi ne ascundeam în spatele telefonului, eu cu sora mea, ca să nu se vadă că suntem toți trei la studio. A, deci nici el n-a știut de complotul ăsta. Nu, nici el n-a știut și pe 11 octombrie de ziua ei erau la petrecere pe iacht, se distrau în Dubai, dar habar n-aveau ce se întâmplă acasă. Noi munceam, adică noi, regizorul videoclipului, asta, n-a dormit deloc 2 zile, asta și-a muncit ca să fie clipul gata, instant, deci extrem de repede. Și trăgeam de el, hai mai repede, să nu se facă 12 noaptea, să treacă ziua ei. Finii noștri care erau cu ei pe iaht, ne dădeau telefoanele continuu, haideți cu montajul, că nu mai putem să așteptăm. Și le-am spus, finei noastre care cântă, Cristiana, i-am zis, te duci la mama și la tata, le spui ei separat undeva și le spui, mamă, uite, vreau să fac Nașă, uite, vreau să fac o piesă cu Nașu, hai și o să vă spară piesa. Și atunci Cristiana Fina noastră a luat telefonul și le-a zis chestia asta, au coborât și ei se așteptau, erau îmbrăcați în costum de baie, adică nu avem nicio treabă, erau la distracție, cu băutură, deci super pe relax. Mamă, și când am văzut videoclipul și am început să plângă, le-am stricat toată petrecerea. Dar a fost o surpriză plăcută, chiar dacă le-am închis petrecerea cumva, pentru că a fost foarte emoționant și bineînțeles că s-au emoționat până la lacrimi. Revenind la tatăl tău, este genul care păstrează secretele sau cumva scapă, că nu l-ați băgat în această ecuație? Depinde, dar știi, n-am putut să ne asumăm riscul, pentru că până la urmă era o surpriză pentru mine, cel puțin, care m-am implicat extrem de mult și care mi-am dat acolo tot sufletul, știi, să iasă totul bine, nu puteam să permit riscul ăsta. Așa că am zis, lasă să fie și el impresionat, la fel ca mama, poate mai mult că nu știe și nu stă stresat și nu îl implicăm pe el în treaba asta, pentru că oricum erau în Dubai, se distrau.